În cele ce urmează, vom încerca să aflăm dacă a existat o legătură între poporul Hatti și pelazgii, susținută de dovezi istorice, arheologice solide sau lingvistice. Poporul Hatti reprezenta o populație aborigenă din centrul Anatoliei, atestată în mileniul 3 înainte de Hristos, în regiunea curburii râului Kızılırmak, Halis. Hatti erau pre-indo-europeni și vorbeau limba hattică, complet diferită de limbile indo-europene ulterioare din zonă. Hattienii sunt adesea considerați drept locuitorii indigeni ai Anatoliei centrale înaintea sosirii indo-europenilor, deși durata prezenței lor în regiune rămâne incertă. Până în jurul anului 1400 înainte de Hristos, limba Hatti încetase să mai fie vorbită curent, fiind înlocuită de limba hitită indo-europeană a noilor elite, deși elemente ale culturii și religiei Hatti au fost preluate de hitiți. Prin contrast, termenul pelasgi, de la grecescul pelasgoi, era folosit de autorii greci clasici, Herodot, Tucidide, Homer, pentru a desemna populațiile preelenice considerate autohtone în spațiul Mării Ege și Balcanii. În literatura antică, pelazgii apar drept primii locuitori cunoscuți ai Greciei și zonei Egee, de la Tesalia, Atica și Pelopones până la unele insule și chiar părți din Asia Mică de Vest. Noțiunea de pelazgii era una generică. Originea reală a pelazgilor rămâne incertă și subiect de speculații. În tradiția greacă erau adesea considerați autohtoni, născuți din pământ în regiunile ocupate, însă unii autori moderni au sugerat că ar putea reprezenta urmașii populațiilor neolitice venite din Anatolia în mileniile 5-4 înainte de Hristos, sub forma unor valurile de agricultori timpurii, înainte de indo-europenizarea zonei. Limba pelazgă nu s-a păstrat în texte scrise. Grecii clasici o descriau drept o limbă barbară, negreacă, iar lingviștii moderni deduc existența unui substrat pre-grec pelazghici pe baza unor toponime și cuvinte non-indo-europene păstrate în greaca antică. Câteva mărturii istorice și clasice despre popoarele Hatti și pelazghi. Sursele antice disponibile despre poporul Hatti sunt extrem de limitate în lumea clasică. Numele Hatti nu apare explicit la autorii greci sau romani, deoarece civilizația lor dispăruse cu mult înainte de epoca clasică. Cunoașterea modernă despre Hatti provine în principal din descoperiri arheologice și din inscripțiile cuneiforme ale hitiților, care i-au succedat. În aceste texte, hititul se referă la limba hattică ca Hattili și recunoaște împrumuturi culturale de la Hatti, dar anticii greco-romani nu aveau acces la astfel de informații. Totuși, unele legende grecești ar putea conserva ecouri indirecte ale contactelor anatoliene. De exemplu, nume precum Mursilos, Mursil, un rege hitit, apar în miturile grecești, Mirsilus menționat de Hiponax, iar mitul eroului Pelops, imigrant anatolian în Pelopones, potrivit tradiției, i-a făcut pe unii istorici timpurii să speculeze despre o influență a unui dinastii hitite în Grecia miceniană. Arheologii de la începutul secolului 20, de exemplu Hogarth și Garstang, au observat prezența unor inscripții și reliefuri rupestre de tip anatolian în vestul Anatoliei, în zona Smirna-Izmir, și au sugerat că acestea ar putea indica o extindere a puterii regatului Hatti până aproape de țărmurile Mării Egee. Ei au considerat că astfel de vestigii, ca de exemplu celebra gravură a zeiței de pe muntele Sipilus, asociată de greci cu Niobe, ar fi memoriale ale unei ocupații politice de către puterea Hatti în vestul Anatoliei.
Aceste interpretări timpurii încercau să lege indirect civilizația hatti-hitită de universul cunoscut al epopeilor homerice, însă trebuie menționat că ele se bazau mai mult pe analogii și pe entuziasmul descoperirii hitiților decât pe dovezi directe. Prin contrast, pelasgii sunt frecvent menționați în sursele grecești, fiind considerați strămoși mitici ai multor neamuri elene sau populații anterioare grecilor. Homer îi amintește în Iliada drept aliații ai troienilor. Hipotos conducea triburile pelasgilor, cei mânuitori ai Suliței, care locuiau în bogata Larisa. Această referință indică prezența pelasgilor fie în Troada, existând o Larisa în apropiere de Troia, fie chiar în Tesalia, Larisa din Grecia continentală, dar oricum îi integrează în contextul conflagrației troiene, sugerând că grecii îi vedeau drept populație distinctă, aliată cu troienii împotriva aheilor. Herodot oferă detalii și mai explicite despre pelazgi în istorii. El afirmă că odinioară întreg teritoriul Greciei se numea Pelasgia și că atenienii înșiși fuseseră la origine pelazgi înainte de a se eleniza. Herodot notează că în vremea sa mai supraviețuiau comunități pelasgice, de pildă la Lemnos și Imbros în Marea Egee sau la Placia și Scilace pe țărmul Helespontului, Marea Marmara, și subliniază că limba pelasgă era neînțeleasă de greci, deci de altă origine decât greaca. Pelasgii din Lemnos și din orașul Creston, Tracia, vorbeau aceeași limbă barbară, diferită de a vecinilor lor, ceea ce l-a condus pe Herodot la concluzia că vechii pelasgii, inclusiv strămoșii atenienilor, trebuiau să fi vorbit o limbă negreacă. De asemenea, Herodot consemnează tradiția că pelasgii au construit zidurile ciclopedice, Pelargiconul, de la baza acropolei ateniene și că au fost alungați ulterior de atenieni din acea regiune din motive conflictuale. Geograful Strabon, secolul I înainte de Hristos, recapitulează diverse legende despre pelasgii, descriindu-i ca un popor migrator odinioară foarte numeros. El arată că mai multe locuri numite Larisa din Asia Mică și Grecia erau legate de pelasgii, indicând o răspândire largă a acestora. Strabon menționează de exemplu că istoricul Menecrates din Elaia susținea că întreaga coastă ioniană a Asiei Mici și insulele învecinate au fost în vremuri străvechi locuite de pelasgii. În aceeași ordine de idei, locuitorii insulei Lesbos pretindeau că descind din oamenii conduși de Pilaios, unul dintre căpeteniile pelasge menționate de Homer. Strabon povestește și cum coloniști greci, aheni din Locrida, veniți după războiul troian, au găsit în zona orașului Cime, Cumae, din Eolida, vestul Anatoliei, comunități pelasgice slăbite de conflict, încă stăpânind o cetate Larisa din apropiere. Acești coloniști ar fi cucerit Larisa și i-ar fi asimilat pe pelasgii, punând bazele coloniei grecești Cime. Astfel de relații antice ilustrează că grecii antici plasau pelasgii și pe teritoriul Anatoliei de nord-vest, nu doar în Grecia, ceea ce indică posibilitatea unor interacțiuni indirecte cu civilizațiile anatoliene, inclusiv Hatti-hitite, din epoca bronzului târziu. Relația directă dintre Hatti și pelasgii în sursele clasice este însă inexistentă. Niciun autor antic cunoscut nu identifică poporul Hatti sau pe hitite cu pelasgii. Aceasta se explică prin faptul că lumea greco-romană nu avea cunoștințe despre regatul Hatti, secolul XVIII-XIII înaintea erei noastre, care căzuse înainte de epoca lui Homer și Herodot.
Abia în secolul 20, odată cu descifrarea textelor cuneiforme de la Hattusha, Boascoi, istoricii au putut corela regatul Hatti cu hitiții, menționați vag în Biblie, sau cu triburile numite ceteieni în unele exegeze ale Iliadei. De pildă, unii cercetători moderni au sugerat că tribul misterios al ceteilor, Chiteioi, din Iliada, menționat de Strabon între licieni și pelazgii, conduși de Euripilos, ar putea fi o reflexie a numelui Hatti în memoria epică greacă. Aceasta rămâne însă o ipoteză speculativă. În concluzie, literatura antică nu oferă mărturii explicite despre legături directe între pelazgii și poporul Hatti. Putem doar să contextualizăm concomitența lor în spații relativ apropiate și să deducem posibilități de contact pe baza altor surse. În cele ce urmează vom prezenta câteva teorii lingvistice legate de limbile hattică și pelazgă. Limba hattică sau Hatili este atestată fragmentar în textele cuneiforme hitite, sub forma unor termeni, incantații și nume proprii, incluse în ritualuri religioase. Hattica era o limbă neindo-europeană, cu structură aglutinantă, folosind prefixe și sufixe, și până în prezent nu a putut fi cu certitudine înrudită cu nicio altă limbă cunoscută. Unele trăsături gramaticale, folosirea abundentă a prefixelor, au dus la speculații că ar putea avea legături îndepărtate cu limbile caucaziene de nord-vest sau cu un grup ipotetic proto-caucan, însă aceste teorii rămân neconfirmate în comunitatea științifică. Britanica subliniază că nu se poate stabili originea exactă a hatticii și că era deja o limbă moartă pe la 1400 înainte de Hristos, supraviețuind doar în context rituale sub dominația hitită. Cu toate acestea, limba Hatti a lăsat urme în vocabularul hitit. Numeroase împrumuturi lexicale și teonime hitite provin din hattică, indicând un substrat lingvistic local puternic. De exemplu, numele de zei ca Kataha, zeul furtunii, sau cuvinte legate de ritualuri au origini hattice integrate în cultura hitită. Limba pelazgă, pe de altă parte, este mult mai enigmatică, deoarece nu avem inscripții directe, cu excepția unui caz controversat. Ceea ce știm provine din mărturii ale autorilor greci și din deducții filologice. Herodot afirmă limpede că nu era grecească și că pelazgii vorbeau o limbă proprie, distinctă de a popoarelor vecine. De asemenea, el notează că pe insula Lemnos și în Imbros se vorbea încă o limbă pelazgă în secolul V înainte de Hristos, similară cu cea a pelazgilor crestonieni din Tracia. Grecii au clasificat această limbă drept barbară, adică neînțeleasă de ei. Pe baza acestor indicii, mulți lingviști consideră că pelazga ar fi fost o limbă pre-indo-europeană, un substrat pre-grec. Lingvistul Robert Biches, de exemplu, susține că numeroase toponime elenice arhaice, cele terminate în antos, asos, ndos, etc., un număr de termeni religioși și alte cuvinte fără etimologie indo-europeană clară în greacă, sunt moșteniri ale limbii pelazge. Aceste elemente lexicale, cum ar fi probabil Pelagos, Mare, Parnasos, Olympus și altele, sugerează existența unui fond lingvistic mai vechi peste care s-a așezat greaca, analog modului în care hattica a persistat sub limba hitită. Cu toate acestea, fără text propriu-zise, limba pelazgă rămâne o reconstrucție teoretică. Un indiciu concret oferă inscripția din Lemnos, secolul VI înaintea erei noastre, descoperită pe o stelă funerară la Caminia. Textul este redactat într-o limbă negreacă, folosind un alfabet similar celui etrusc.
Analizele moderne au arătat că această limbă lemniană este înrudită cu etrusca, ambele făcând parte din așa numita familie tirseniană, sugerând că populația pelasgă din Lemnos avea legături cu lumea anatoliană de vest sau cu migratori pre-elenici veniți peste mare. Herodot însuși nota că locuitorii Lemnosului, pe care îi numea pelasgii, au fost învinși și alungați de atenieni, ceea ce corespunde dispariției acestei limbi după secolul V înainte de Hristos. În partea a doua a acestui material vor fi prezentate dovezi arheologice, opinii ale arheologilor și istoricilor, dar și o serie de teorii controversate.